Hei, bună, n-am mai filmat de mult și aș vrea acum să vă arăt un tutorial cum să faceți o catapultă sau ce-o fi ea. O să vedeți, cred că o să știți, pe Minecraft. Scriem o nu. Las că intră pe una. Așa. Ce unde a făcut-o frumos. Și vă trebuie, hai materiale, cobblestone. Așa. Vă trebuie fence, apă, TNT-uri, redstone și un buton. Și deci trebuie să fiți pe 0.13, 0.14, ăsta de 0.13 sau 0.14, băi, nu știu cum. Și hai să începem. Mi se pare că era 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Dar nu e așa în mijloc. Să vedem cum o să putem. Are mijloc. Nu are. Mergem cu un bloc. Uite așa, mergem așa. Nici. De pe nu. Sper că acum să aibă. Uitați aici, puneți. Așa de sus spargeți. Umpleți cu apă să nu se miște apa. Stai pe loc. Pe margini puneți TNT-uri. Așa. Aici restul. Puneți unde vreți un bloc, eu o să pun aici. Puneți butonul și te aruncă, dar înainte pe calculator, dacă voi faceți, nu o să vă arunc, nu o să se spargă aici. Dar nu știu de ce se sparge. O să reparăm acum mai târziu. Așa și cam atât cu tutorialul ăsta. Calculatorul nu o să se spargă, cum v-am mai zis. Și ne vedem data viitoare, să mai caut să văd ce tutoriale să fac. Și deci, cum am zis, ne vedem data viitoare, să dați like, subscribe și gata. Să revenim cu un episod. M-am publicat la final, dar în fine, 4 minute, bun. Și